Îmi pare că se văd destul de mult. Să fac altfel, așa sunt formă de găini. Bine, hai să vă explic aici. Pe muntele ăsta este un ciclu infinit, să zic așa. E chestia asta, ciclul din asta de infinit. Aici sunt multe găini, fac ouă, ajung aici, ciclul infinit e conectat aici le aruncă, fac pui, eu vin aici, le omor cu sabia mea, cu looting și fire aspect. Și da. Asta e o mapă de survival și sunt pe creativ. Serios, o să vă explicam cumva merge treaba. Eu nu prea mă pricep la început și nu vreau să vă plictisesc. Să pentru că chiar nu știu la început. Exact mă pricep destul de bine mai departe, dar la început chiar nu mă pricep. Exact o să mi-am luat armură, o elitră. Și haideți să vă arăt ce am făcut deocamdată aici. Aia a fost chestia de început, dar prima dată am făcut asta. Hai să vă arăt. Așa. Dacă am fi pe survival, am putea să apăsăm în continuu pe servitură și am sări așa de că noi pe creativ zburăm. Că apăsăm de mai multe ori așa. Aici avem această cameră, aici e un bunker, apropo, aici e bunker. Sunt pe 1.11, cred că știți asta din episodul trecut. Dacă nu l-ați văzut, să vă uitați la el. Top 5 decorațiuni pe Minecraft. Bine, nu sigur dacă fix așa era, dar știu că sunt decorațiuni pe Minecraft. Cam așa este. Aici avem așa, frumos. Aici practic să zic așa, ca micuță cameră. Aici pe aici urcăm. Deci, din câte vedeți, destul de repede. Aici avem un loc enchantat și avem armura asta și mecheba. Hai să vedeți cât de bine funcționează. Hai să punem pe aici niște looting. Doar looting, evident. Când îl testam eu, funcționa. Acum că pară vouă, nu mai funcționează. Nu? Evident. Un înaltul pause. Și am breaking. 3. Vedeți? Destul de bine. Adică am pus aici multe cărți, o cameră plină de cărți. Și ca să coborăm, folosim aceste schele. Aici avem un loc cu multe chesturi. Din câte vedeți, am pe aici pus, din câte vedeți, niște diamante. Așa de început. Și aici niște... o armură. Ca așa. Să țin o sabie în mână, că eu fiind pe creativ, cu sabia nu pot să spau și pe creativ, știi? Dar dacă nu țineam sabia în mână, probabil aș fi spau până acum câte ceva. Ajutor, eu apăs pe manetă. Eu să țin maneta, nu e aici jos, e aici. Uite complet. Dar mă culc cam noapte. De asta o să mă culc. Oh, ce bine. Noapte, bun. A, da, în caz că nu știi seed-ul, vi-l spun acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ăsta e seed-ul pe bune. Vă mint. Probabil o să țin noi cu mea. Am pe aici o lamă. Nu știu cu ce ne ajută lama. Dar n-am cu ce ajută o lamă pe mapă de survival pe bune acum. Chiar nu știu. Aici avem butonul ăsta, durează un pic așa până ne ridică și după aceea începem noi să zburăm cu elitra. Aici v-am arătat mecanismul ăsta. Bine că se tot aude chestia asta. Aici avem mica fermă din asta. Pe aici avem chestiile astea așa frumos. Cam atât am reușit să fac deocamdată. Nu știu, da? Știu că nu e atât de mult. Așa am schimbat un pic. Deci încolo e un deșert. Uite încolo unde se cer cu ăsta un deșert, da? Hai să mergem încolo să vă arăt că e deșert. Și încolo este o mlaștină. Și dacă ne mai aventurăm un pic prin mlaștină, găsim un ocean și mai găsim și... nu știu, biomul ăla unde găsim dark oak. Chestiile astea așa.
Uite, vedeți deșertul, pe aici așa. Pe aici avem, acolo avem niște pumpkin, asta o să ne ajute. Hai să nu mai pierdem timpul. N-am eu să zbor cu elitra. Ciudat, ce să mi se întâmplă? Am uitat să zbor cu elitra sau ceva. Nu am elitra pe mine, de asta nu mergea. Am elitra pe mine. De asta eu pur și simplu că, uite, așa o să, de data asta o să funcționeze. Uite, vedeți? Asta e ceea ce place să... Oh, stai o să... Așa. Dacă n-a ridicat așa deodată. Și apăsăm pe viitor ca să nu mai zborăm. Da, ce se întâmplă? Dacă noi acum zicem că zborăm cu elitra. Haideți, zborăm cu elitra. Nu mai urge să mă dau jos. Ca să nu mai zbor. Eu apăs aici. Uite, hai că nu mai zbor, nu e bine. Uite ce se întâmplă dacă nu-i practic. Suntem, să zic așa, în zbor cu elitra. În timpul zborului, să zic așa. Nu știu de ce am atâtea larg, îmi pare rău. Da, am uitat să vă zic chestia asta. Îmi pare rău că n-am mai postat. Atunci am avut o mică problemă cu netul. Eu am făcut videoclip, am avut o problemă cu netul. Și nu s-au mai postat. Eu deja aveam videoclipurile șterse. Și asta am făcut câteva probleme, să zic așa. Cred că o să revin după ce mi iau un micuț kit de început ca să putem și noi să începem așa cum trebuie. Revin. Când o să mă întorc, o să vedeți minunat tot kit. Deci pregătiți și... Asta e din kitul nostru. Unde dau chest? Mai multe shulker box-uri, să țin să vă care e shulker box. Uite, asta e shulker box principal. Chestiile principale, să zic așa. Da, este kitul meu. Sper că n-am exagerat. Chiar sper că n-am exagerat cu kitul. Sper. Eu sunt obișnuit să sper. Ca să nu știați asta. Să-mi iau totul. Așa. Un shulker box. Și un shulker box. Și îmi dau gestul ăla să spun că pămâne acolo pentru că n-am spitat să-l iau. Va fi pe ok. Noi să începem. Da, vă place cum am făcut podul așa. Este ceva așa. Cum să zic. Mai sălbatic. Bine, acum hai să vă văd la ce mai vreau. Uite, suntem ceva mai rapid din câte am înțeles dacă mergem așa. În asta să număr. Dar cred că așa este. Mie așa mi s-a părut, cel puțin. O, da. Și unul din paturile le avem mereu la noi. Mă gândeam să ne facem pe undeva și portalul, pe undeva pe aici portalul. În baza noastră. Să ne-l facem. Nu știu unde să mi-l fac. Presupun că o să mi-l fac aici, sus. Lângă chestia asta de încercare o să sparg un pic, nu. Mă gândeam că îmi cape acum, că mi-am dat seama că trebuie să sparg, nu. Nu știu unde să-l pun. Chiar nu știu. O să-l pun afară. Într-un portal obișnuit, micuț. Să zic așa. Ce ziceți? Idee bună, nu? Da, una foarte bună. Portal obișnuit și micuț. Până o să avansăm și o să ne facem ceva un pic mai măreț, să zic așa. Voi avea nevoie de 2 blocuri.
De fapt de unde de David? Acum mă gândesc. Am zis ce să facem mai exact. Această mapă, să-mi ziceți ideile voastre, pentru că ca să mă evanșez o să fac un episod special mai lung de Minecraft, pentru că n-am mai fost atunci mă evanșez. Ca să nu v-ați prins. Să zic de mai mult de o oră, care construiesc ideile voastre, dar să fie și utile. Ziceți, construiește, uite, fața lui Moș Crăciun. Ceva util vreau. Eu asta vreau, ceva util, care să mă ajute. Da? Și care să mă ajute. Și pe mine. Hai să vedem. Și... să mă luăm obsidianul și chestiile astea. Ei, stai o secundă. Eu trebuie să-mi iau armura. Acum că mă gândesc mai bine. E cam frică să mă duc în el fără armură. A, da. Și dacă fac o mică postioară pe mapă, scrieți-mi acolo pedepse. De exemplu, bine, Minecraft. De exemplu, am încălzit și diamante lavă. Sau 5 episoade nu pot da o mură. Bine, am găsit că v-ați menționat inventoriul pe mapa asta, da? Sper că v-ați dat seama. Că mie mi cam frică fără echip inventoriul pe o mapă, să știți. Am găsit că nu știați asta și nu cred că știați asta. Uite, deci uite cum o să-mi aranjez armura. Uite așa mi-o aranjez în inventar. Pare că poate bine așa. Aranjată în inventar. Nu pun acum, deci nu conta cum o țin. Așa, asta aici, din nou pare rău pentru zgomote. Să-mi țin aici săgețile astea. Și haideți să începem. Ada mi-am luat cele mai OP moși săbini, ca să v-ați prins. Nu cred că există moși săbini mai OP pe univers. Su ăsta. Hai să ne plecăm. Nu e noapte? Ok. Să pot să ținem EV-ul la noi, ca să nu v-ați prins. Am sper că s-a făcut noapte, adică ne putem culca acum, sper. Hai că ne-am putut culca. Noi știți cum suntem, ne culcam la 9, deși eu aș vrea la 1 noaptea. E o diferență, nu? Mare, de tot. Să știți. Hai să începem aici să mâncăm, deși nu ne e foame. Pe creativ merge să mănânce popo. Nu. Până îmi dă de 200 nu merge. 14. E cam frică să nu cai. Nu voi. La momentul în care ajung. În sfârșit. Duce de dată sau guest. Ajutor guest. Fugi. E ca de guest. Tu. Dacă cât la speed-ul genul ăsta, dacă vendem tick speed-ul prea mare, dacă vendem tick speed-ul prea mare. De asta nu, dacă vendem tick speed-ul. Mă, nu, le-am pe 1, vendem. Aoleu, nu! Au, mă doare și pe mine. Dar cât de greu e de making guest? Cred că m-am căzut un lavă și tot. Acum mă gândesc.
Așa, mergem pe aici să explorăm și noi un pic-end-ul. Atât de repede le spau cu o mână goală. Wow, dacă te-am împins! Niciodată nu o să ajungeți la mine dacă vă împing. Haha, uite că te împing. Hei, mi-ai lovit? Cum mi-ai dat hit? Te-am împins. Vă cum ceva XP măcar. Știi? Când o să am nevoie de XP, cu siguranță o să mă duc în net și o să mă duc la bătăie de pigmeni. Să ne depătăm pe amele portal ca să ne pierdem. Asta e misiunea. Un fel de misiune, să zic așa. Nu cred de mult putem să ne depărtăm de portal totuși. Ha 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 ha. Lovitură, lovitură. Bun, facem pariu că alta nu o să mi-a dat hit. Nu mai facem pariu, lasă, nu facem pariu. Deci din 3 pigmeni am făcut mai bine de jumătate de XP. De level. Adică și asta e bine. Oh, cum s-a auzit. Haide, jucăm basket? Ha, nu mai e nimerit. Hai să jucăm basket. Înainte când mă pricepeam la Minecraft, aveam o mapă specială care se numea Mingia. Și mă jucam cu ghesturile pe acea mapă, practic, și mingile lor. Asta era misiunea, știa să le dau gol. Dacă le omoram cu mingea, era ca și cum le-aș fi dat gol, să zic așa. Fac gol. Aoleu, dar cum vreau eu să te nimeresc? Dar cum merg? Oare ți văzut cât de încet merg astea? În sfârșit. E ca un pounder. Niște lacrimi din astea de guest. Deci mi se pare ciudat. Există Nether, nu? Adică iad. Dar nu există rai. Aba nu cum zice pe engleză la rai. Ok, sus. Ținem o sabie în mână. Fugim. Din acest end. Gata cu end-ul. M-am plictisit de end. Să vedem ce am mai putea să facem. Probabil că nu știu ce am putea să facem. Da, Minecraft e jocul nostru principal, da? Și să nu vă așteptați doar teste, provocări, ce case, pui parcurs, nu știu de lor. Hai să ne culegem și noi pe aici ăsta. Așa. Și să ne culegem aici frumos chestiile astea, așa. Dar când ce se sparge chestia asta? Eu credeam că îl spargem instant. Ok, ciudat. Încă mai cade din cer. Nu mai cade din cer, gata. Hai că avem nevoie de un topor. Spargă mai rapid, dar noi nu avem lemn. Nicio problemă. Iau o bucățică dintr-un copac, știu că nu-i bine. Iau o bucățică dintr-un copac, întâi fac toporul și după aia fac restul. După aia tai restul copacului. Care e cel mai apropiat copac? Tu ești cel mai apropiat copac, nu? Mi-e cam lene să restul. Așa, și oricum vreau să vă plictisesc pe voi cum mă duc înapoi. Așa că o să-l stau direct așa acum. Încă văd că pe update-ul ăsta lemnul se sparge mai rapid cu mâna decât înainte. Deci uitați-vă și voi cât de rapid îl spargem. E ca și cum aș avea Haze 2. Pe update-ul anterior așa îl spargeam cu Haze 2. Uitați că de repede mișcă mâna. Cumva am eu un bug și ca și cum aș avea Haze 2. Nu cred. Da, trebuie să avem mai grijă. Dacă am căzut în groapa aia, ne ies toate găinile. Și vă dați seama că le-am pus de pe creativ. Nu cred că pot să le pun pe survival. Bună. Ce fac cu tine? Vreau să știu.
Merge să te călăvezi? Nu mergi pe unde merg eu. Asta e problema cu tine. Eu zic să mergi într-o direcție, tu nu vrei. Mai bine mi-aș fi luat un porc să-l călăvesc. Hai că e o secundă. O secundă să închid ușa asta. Doamne, nu știu de ce nu l-ați deschis. Vai, se întâmplă să vină un monstru aici, un creeper să explodeze. Da, se poate să se întâmple, mă bine să mă închisă. Nu, nu știu o secundă unde avem eu diamantele alea. Am nevoie de 3 dintre ele. Așa. M-am zis 3. Parcă aveam și niște lapis lazuli, nu știu de bine, am lăsat pe vin imediat. Hai să-mi iau lapis lazuli pentru că nu știu. Glumesc, evident. N-am lapis lazuli, asta e. Nu mi le încentrez. Sau mă duc eu un pic pe laminat. Că am văzut un rewind destul de mare. Hai că revin după ce revin din rewind-ul ăla. Mă duc să-mi iau niște lapis lazuli. Așa. M-am dus și să fac XP. Ca să știți. Am încercat să iau doar lapis lazuli, n-am luat nimic altceva, bine, am făcut câteva blocuri, că m-am să blocat. Am făcut câteva chestii pe acolo. Dar nu mi-am cum să filmez. Că n-am filmat. Asta îmi ziceți. Vreți? Acum următoarea chestie. De o secundă. Deci, în loc să folosim asta, să mă vedeți în acțiune cum craftez eu itemele cu adevărat, eu zic să încercăm episodul ăsta. Eu că știu să craftez atât de bine itemele. Eu să pun sau așa merge și așa. Interesant. Ok, aspect nou. Eu să-mi ajungă XP-ul pe care l-am luat când m-am dus în end. Nu știu de ce am chef să-mi iau prin astea. Nu e adăugate și de asta. Am nevoie de 20 de XP pentru... Dar nu vreau șarpele să trebuie pe ăsta. Cu ce mă ajută șarpele pe topor? Încă nu înțeleg. Așa, am aruncat o mai parte din astea. Hai că îmi pun niște panci aici și Infinity. Ok, asta e bine. Am dus să mai fac niște XP, data să-l facem împreună. XP-ul. Sau nu mai vine nici, nu mă mai duc în end. Las o baltă. Acum că mă gândesc eu îmi iau topul, toată chestia asta a venit de la și o chestie de bambus. Ok. Asta îmi place. Ok. Totul o să pornesc de la niște chestii mai micuțe, dar o să ne uităm și la alte chestii, adică topul doar la asta ne ajută, nu. Haide, găsim noi animale pe aici pe care... Stai o secundă. M-am gândit să vă omor. Vreți? Da, normal că vreți. Tu? Hai să vă mostru pe voi. Ce-am chef. Simplu așa am chef. Multe ouă pe aici. Vă face o colecție de ouă, acum așa mă gândesc. O colecție de ouă sună bine. Glumesc. Vă face o colecție de iteme de animale. De exemplu, o să pun o pană
și un chestie din asta care să reprezinte găina și un ou. Care să reprezinte găina și așa să reprezinte cât mai multe animale. Unde va fi greu, care e greu? Voi avea nevoie de nu știu. Dar din nou că îmi dau meniul tem. Avem la capitolul tem, îmi dau menu. La capitolul ITV. După lui. XP. Eu de asta am venit aici. Mulțumesc. Cred că doar mult o să pun link la acolo. Nu mergeți să nu mai ești bine. Ok, am părut pentru lagul ăsta, scuze. Voi sunteți destui pentru oameni. Face destul XP? Faceți împreună destul XP? Nu! Hei, dar tu, ce faci? Ajutor. XP-ul ăsta merge după mine și stă aici. Dar eu nu pot să-l iau. Pot să trec așa prin foc, ca să ia focul ăsta. Gata, am trecut prin foc și ăsta n-a luat foc. Am sunt 2 XP-uri care fug după mine. Eu nu le-am luat asta bine. Voi nu faceți XP. Tu mi-ai dat XP, nici măcar ăsta nici nu mi-a dat XP. Bun, de ce nu încetează focul? De fapt, să zicem că eu n-am fire resistance. Revin. Și XP. Nu știu în timp o să fac rost destul XP. Eu mă întau și o să caut niște animale. Da. Dați acum un nou subscribe dacă nu vă deranjează. Sper că decât 2 videouri like. Și de asta mâine o să mai pot rezervațiuni. Poate o să adune mai mult. Și de asta vreau să dați voi like, nu de alta. Ca să știu dacă să-mi știu canalul. Și gata, s-a terminat. Nu vă place ceva? Sau să mai continui. Și atitudinea de la ultimul videoclip a fost: nu ne place ce faci. Pa, șterge-l. Nu prea m-a convenit asta. Și de asta aș vrea să mai dați acolo un like și un subscribe. Și oricum, toți youtuberii de obicei vă zăpăcesc like-ul și subscribe-ul, pentru că e așa un înțeleg. E de obicei, ăsta e modul de obicei al majoritatea youtuberilor. Apreciază și fac videoclipuri în funcție de like-uri. Și nu cred că vă place Minecraft, acum că mă gândesc atât de mult. Încă n-ați mai dat pe multe like-uri acolo, să am gândit să mai încep cu un pic. Asta e o secundă, poate din cauza sabiei care fire aspect și nu știu ce se întâmplă cu fire aspect-ul. Așa că o să-i omor cu toporul. Poate primesc un pic mai mult XP. De ce nu primesc XP? Revin în 2 secunde aproximativ.